cuts să fie tot. Timpul înaintează cu grăbire și aș vrea să oposim câteva momente lângă primul cuvânt pe care l-am citit în dimineața aceasta, la cuvântul care are de a face cu actul binecuvântării. Aș vrea să vă spun că momentul acesta este un moment deosebit pentru cei doi copilași pe care părinții au adus pentru întâia oară în casa lui Dumnezeu. Momente de felul ăsta noi am avut multe de-a lungul anului, pentru că Dumnezeu a binecuvântat familie în biserică cu copii curați, frumoși, sănătoși, pentru care suntem recunoscători lui Dumnezeu. Am avut oportunitatea să împărtășesc cu dumneavoastră deseori gânduri și învățături din Cuvântul lui Dumnezeu cu privire la această lucrare. În dimineața aceasta mă gândeam oare ce cuvânt să citesc, ce cuvânt să citesc și în cele din urmă inima mea a fost îndreptată către cuvintele acestui psalm, psalmul 78, din care am citit primele 8 versete. Din psalmul acesta eu am mai vorbit, dar nu cred că e o problemă dacă repetăm din când în când cuvântul lui Dumnezeu și învățăturile pe care le desprindem din el. Voi fi scurt în dimineața aceasta pentru ca să putem cuprinde și lucrarea cealaltă care stă în fața noastră. Psalmul acesta este al 7-lea din cei 12 psalmi pe care omului Dumnezeu Asaf i-a scris și care au fost păstrați pe pagina Bibliei pentru posteritate, pentru creștini, până la urmă. Omul acesta a fost mai marele cântăreților în vremea lui David. Probabil că a fost numit în poziția aceasta pentru că a avut aptitudini muzicale poate deasupra nivelului mediu, al semenilor săi. Dar aș vrea să mai spun ceea ce am spus și altădată, că omul acesta, pe lângă darul acesta al muzicii, a mai dovedit și altceva. Pentru că Scriptura îl numește pe omul acesta și proroc. Adică un om de o înaltă ținută spirituală, un om care aude glasul lui Dumnezeu și care primește din partea lui Dumnezeu cuvânt pentru a-l transmite semenilor lui. Se întâmplă ca în aceeași persoană să se împletească aceste două calități deosebite, dar se întâmplă câteodată să fie doar una din cele două calități. Este de dorit ca toți cei ce laudă pe Domnul să fie oameni de o înaltă ținută spirituală și slujitorii de asemenea. Domnul să ne ajute la aceasta. Atunci când citești cu atenție cuvintele psalmului 78, sau cel puțin aceste 8 pe care noi le-am citit, primele 8 versete, constați, așa cum am constatat și eu, că este vorba despre o cuvântare solemnă. Nu este o cuvântare obișnuită ca făcând parte într-o discuție dintre doi oameni. Mi-l imaginez cu ușurință pe omul acesta lui Dumnezeu, pe Asaf, stând în mijlocul generației sale și inspirat de Duhul lui Dumnezeu le spune aceste cuvinte. De aceea el zice, ascultă poporul meu, învățăturile mele, luați aminte la cuvintele gurii mele. Stă în mijlocul unei generații de oameni pe care vrea să-i conștientizeze de responsabilitatea mare pe care ei o au înainte lui Dumnezeu, față de generația care va veni după ei. Fără să fac o analiză atentă din punct de vedere gramatical al versetului 5 și 6, îmi pot da limpede seama că aici este vorba despre cel puțin trei generații. Generația părinților lor, generația semenilor lui Asaf și generația copiilor care vin după. Și în versetul al 8-lea, el le spune semenilor lui care îl ascultau că ei au o mare responsabilitate față de generația care vine din urmă. Dacă generația aceea va fi o generație răzvrătită sau o generație de oameni care vor asculta de Dumnezeu,
Dacă va fi o generație morală sau o generație mai puțin morală, într-o mare măsură lucrul acesta depinde de ei, de cei care îl ascultă atunci pe Asaf când rostește aceste cuvinte. Îmi dau seama, dragii mei, că responsabilitatea aceasta este așezată de Dumnezeu pe umerii fiecărei generații. Frate Cristi, sora Elsa, sora Agnes, fratele Iosif, e pe aici, pe undeva, cred că mă aude și el. Aș vrea să vă spun că generația, responsabilitatea aceasta a pus-o Dumnezeu și pe umerii voștri. Și responsabilitatea aceasta este pusă de Dumnezeu pe umerii tuturor celor ce au căpătat harul să fie părinți. El vorbea așa despre ceva ce a primit și ceva ce trebuia transmis mai departe. El spunea că Dumnezeu a pus în Iacov, adică în acest nume, este cuprins poporul lui Dumnezeu. În poporul lui Dumnezeu, Dumnezeu a lăsat o lege și o mărturie. Legea fiind ceea ce era scris, iar mărturia fiind mărturia lucrărilor pe care Dumnezeu le-a făcut printre ei, printre părinții lor. Și Asaf spune semenilor lui, ce am auzit, ce știm, ce ne-au povestit părinții noștri, nu vom ascunde de copiii lor, ci vom vesti neamului de oameni care va veni laudele Domnului, puterea Lui și minunile pe care le-a făcut. Dacă copiii noștri vor avea oportunitatea să primească o învățătură sănătoasă, dacă vor avea oportunitatea să audă mărturia lucrărilor pe care Dumnezeu le-a făcut în generația părinților noștri și a înaintașilor noștri, depinde într-o mare măsură de noi. Într-un anume fel, aș spune simbolic, Dumnezeu ne-a așezat la macazul de unde se poate schimba direcția. Și este de datoria noastră să le vorbim copiilor noștri din Cuvântul lui Dumnezeu și despre lucrările lui Dumnezeu pe care le-au experimentat părinții noștri și poate le-am experimentat o parte dintre ele și noi. Dumnezeu să ne ajute la aceasta. Amin. Există trei lucruri pe care trebuie să le transmitem copiilor și lucrurile acestea sunt amintite în versetul al 7-lea. Întâi, trebuie copiii noștri să fie învățați să-și pună încrederea în Dumnezeu. În al doilea rând, trebuie învățați să nu uite lucrările lui Dumnezeu și în al treilea rând, ei trebuie să fie învățați să păzească poruncile lui Dumnezeu. Societatea nu va face treaba asta pentru copiii noștri. Școala nu va face. Este responsabilitatea noastră a părinților și, într-o anumită măsură, a bisericii să se ocupe de transmiterea acestei învățături sănătoase, singura care poate plămădi o generație frumoasă, binecuvântată. S-a spus că oamenii sunt răi, în general, din cauza lipsei de educație. Conceptul ăsta s-a răspândit mai cu seamă prin secolele al XVI-lea, al XVII-lea. Și atunci au spus unii oameni învățați, mai învățați decât semenii lor, că atunci când va veni vremea când să fie oamenii mai educați, multe din relele din societate vor fi eradicate, îndepărtate, societatea va deveni mai bună prin educație. Însă realitatea dovedește că ei s-au înșelat. Pentru că niciodată în istorie nu a existat un secol atât de educat ca și secolul 20. Și putem să spunem același lucru și despre secolul 21. Și cu toate acestea, niciodată parcă nu au fost atât de multe răutăți în lumea în care noi trăim. Nu educația, deși eu nu vreau să spun că educația este rea, educația este bună. Educația este folositoare. Dar ceea ce vreau să spun este că educația nu va reuși niciodată să creeze o generație morală, o generație bună, o generație desăvârșită, nici pe departe. Cuvântul lui Dumnezeu, da. Cuvântul lui Dumnezeu, dacă este așezat acolo unde trebuie, și dacă noi ca părinți ne facem datoria, există șanse ca generația care vine după noi, și mă refer acum la generația creștină, nu societate. Societatea are rânduielile ei. Creștinii care vin după noi, copiii noștri, să fie o generație de oameni care îl iubesc pe Domnul, care iubesc lucrările Lui și îl cinstesc pe Domnul. Ne dorim lucrul acesta.
Dar aș vrea să spun încă o dată, trebuie să ne facem și noi partea noastră. Vorbeam ultima dată când am avut oportunitate să vorbesc la binecuvântarea unui copilaș despre o anumită carte care a fost scrisă în Anglia de un cercetător. O carte care vorbea despre ceea ce se întâmplă în societate la nivelul relațiilor dintre părinți și copii și ideea centrală a cărții era aceea că în ultima vreme asistăm la o abdicare a părinților de la rolul de părinte. Și îmi dau seama acum că termenul acesta, abdicare, pentru cei mai mulți dintre noi, sună ciudat. De aceea trebuie să revin asupra lui și să-l lămuresc un pic. Abdicare înseamnă renunțarea la responsabilitatea ce îți este încredințată. Și lucrul ăsta se constată în societate, îl constată psihologii, psihiatrii, specialiștii sunt din afara bisericii. Părinții de astăzi nu-și mai fac datoria, nici măcar nici cei din lume și poate nici cei din biserică, așa cum ar trebui. Și atunci nu-i de mirare că se ridică o generație care nu are principii, o generație care are probleme serioase la capitolul moralitate. Pentru că oamenii din ziua de azi aleargă foarte mult, muncesc foarte mult ca să asigure confort în casele lor, dar nu confortul este important până la urmă. Au încredințat oamenii din ziua de azi educația copiilor lor, disciplinarea copiilor lor, instituțiilor din societate care nu prea se ocupă de lucrul acesta. Însă noi, copiii lui Dumnezeu, trebuie să rămânem la ceea ce Dumnezeu ne-a învățat. Și Dumnezeu ne-a învățat să ne creștem copiii în frică și temere de El, în legea lui Dumnezeu și în cuvântul lui Dumnezeu. Doamne, ajută-ne la aceasta. Spuneam că sunt trei lucruri pe care generația prezentă trebuie să le transmită generației care vine după. Unul dintre ele, din cele trei lucruri, este să-și pună încrederea în Dumnezeu. Pe când eram copil, îmi aduc aminte că se spunea că Statele Unite este țara tuturor posibilităților. Și auzind des vorba aceasta, am și crezut-o. Apoi, cred că lucrul acesta se putea afirma și despre Canada și cam în general despre lumea occidentală. Pentru că, dincoace de cortina de fier, puteai să realizezi lucruri la care în România, anilor acelora, nici nu visai. Așa se face că, de multe ori, suntem tentați să ne punem încrederea în realizări pe care aici le putem face și pe care în România nu le puteam face. Suntem tentați de multe ori să ne punem încrederea în școli pe care le putem face, în diplome pe care le putem obține, în aprecierea oamenilor pe care poate o obținem la un moment dat și în tot felul de lucruri care în cele din urmă se dovedesc înșelătoare. Aș vrea să învățați pe copiii voștri să-și pună încrederea în Dumnezeu. Dacă peste ani Dumnezeu vă va îngădui să adunați, să aveți casă mare, mașină frumoasă, de ce nu să deschideți chiar o companie, să meargă bine lucrurile. Dacă se vor întâmpla lucrurile acestea, învățați pe copiii voștri să nu-și pună încrederea în lucrurile materiale, în realizările omenești sau în promisiunile omenești. Învățați pe copiii voștri să-și pună încrederea în Dumnezeu. Amin. Pentru că împăratul David, la vremea lui, în Psalmul 25, versetul al 3-lea, spunea că omul care își pune încrederea în Dumnezeu nu va fi dat de rușine niciodată. Cel ce își pune încrederea în alte lucruri s-ar putea să fie dat de rușini, s-ar putea să falimenteze. Dar încă o dată vin și spun, cel ce își pune încrederea în Dumnezeu nu va fi dat de rușine niciodată. În al doilea rând, învățați-i pe copiii voștri să nu uite lucrările lui Dumnezeu. Iarăși pe vremea când eram adolescent, am auzit spunându-se că uitarea este una din legile omenești, că Dumnezeu a așezat-o în ființa umană și această lucrare. Câteodată uitarea este bună, de cele mai multe ori, ea este rea. Este bună uitarea atunci când cineva îți face o nedreptate, să-l uiți, este frumos, să uiți nedreptatea care ți-a fost făcută, răul care ți-a fost făcut, să uiți, să treci peste el ca și cum n-ar fi fost niciodată. Iată un domeniu în care uitarea este bună.
Problema este însă că noi uităm și lucrurile care sunt importante. Ar trebui să ținem minte lucrările lui Dumnezeu, îndurările lui Dumnezeu. Spunea psalmistul David în psalmul 103, nu uita niciuna din binefacerile Lui. Și Doamne, multe sunt binefacerile lui Dumnezeu față de noi și față de casele noastre. Spuneți copiilor voștri mereu și mereu să țină minte, să țină minte, să nu uite lucrările lui Dumnezeu. Una din lucrările lui Dumnezeu este purtarea Lui de grijă. Dacă masa voastră este încărcată, spuneți copiilor voștri că din mâna lui Dumnezeu au venit toate lucrurile acestea. Dacă în ciuda frigului de afară voi aveți căldură în casele voastre, dacă aveți o haină, o mașină cu care să vă deplasați, orice lucru pe care îl aveți și de care vă bucurați, spuneți copiilor voștri să nu uite că lucrurile acelea au venit de la Dumnezeu ca un semn al bunăvoinței Lui. Al treilea rând, mă uit și la ceas, timpul aleargă așa de repede. Mi-aș fi dorit să fiu foarte scurt în dimineața aceasta. Învățați pe copiii voștri să păzească poruncile lui Dumnezeu. Expresia poruncile lui Dumnezeu, să știți că definește foarte multe lucruri. Învățăturile lui Dumnezeu și poruncile lui Dumnezeu ne sunt date ca să fie împlinite de noi. Și e ferice de noi dacă suntem ascultători și dacă le împlinim. Din păcate, și lucrul ăsta mă necăjește mult în ultima vreme, eu constat că sunt foarte mulți slujitori ai lui Dumnezeu care își permit să lase din poruncile lui Dumnezeu deoparte. Și nu mai învață pe poporul lui Dumnezeu să păzească poruncile lui Dumnezeu, să umble în căile lui Dumnezeu. Și sunt părinți creștini care știu ce ar trebui să facă, dar nu le spun copiilor lor. De multe ori vine în sarcina noastră a slujitorului lui Dumnezeu să mai spunem de la învon câteodată și mă mir de ce părinții nu văd lucrul acesta. Lucruri pe care ei le văd și le știu în subconștientul lor și știu că nu spune, dar în viața copiilor lor ei le îngăduie. Măcar că știu că Dumnezeu nu e de acord cu lucrurile acelea. Stă scris în Cartea Proverbelor că un copil lasă încă de când este mic să se vadă din umblarea lui ce fel de caracter va avea când va fi mai mare. Până când nu se cristalizează puternic trăsăturile de caracter, ele ies la iveală ca niște lăstari, ca niște muguri. Și este de datoria voastră să fiți cu luarea minte și să căutați să îndreptați lucrurile acestea. Apostolul Pavel a spus în vremea lui, creșteți-vă copiii în mustrarea și învățătura Domnului. Eu am fost foarte surprins când am citit prima dată cuvintele acestea, s-o potind mereu că întâi trebuie să fie învățătura și abia pe urmă să vină mustrarea dacă nu s-a prins învățătura. Dar acolo Pavel, omului Dumnezeu, prin Duhul Sfânt vorbea și spunea în mustrarea și în învățătura Domnului. Și m-am întrebat, Doamne, oare de ce întâi mustrarea? Să-l mustri până când încă nu știe. Aș vrea să vă spun că inima unui copilaș este ca un fel de grădină în care va trebui să semănați tot felul de trăsături frumoase care sunt arătate în Cuvântul lui Dumnezeu. Și tot ca într-o grădină, înainte de a apuca voi să semănați, prima dată răsar lucrurile acelea care izvorăsc din firea pământească. Pentru că David a spus în vremea lui că în păcat l-a zămislit mama lui și în păcat și nelegiuire era născut el. Când el a spus lucrurile acestea, el nu vrea să-și blameze părinții sau să-i acuze pe ei pentru falimentele din viața lor. El tocmai căzuse într-un păcat greu și cuvintele acestea nu vor să-l scuze pe David că părinții au fost de vină de a ajuns el în situația în care a ajuns. Nu. David exprimă acolo o realitate care ni se potrivește tuturor. Noi toți ne-am născut în această stare cu o puternică înclinație spre păcat. Nu-l învață nimeni pe copilul acela mic, nou născut, să mintă. Dar îndată ce știe să lege trei cuvinte la oaltă într-o frază, într-o propoziție coerentă, parcă a învățat deja să-și ascundă faptele rele. Dacă a spart o vază, va da vina pe pisică. Dacă a făcut altceva, va găsi mereu pe un alt vinovat. Adevărul e că și noi oamenii mari facem multe prostii și apoi dăm vina pe toți. Nu pe noi nu. Și văd lucrul ăsta mereu. Oameni care falimentează și dau vina pe oricine altceva, nu pe ei nu. De ce nu copilar și trebuie mustrați pentru lucrurile acestea atunci când încep să priceapă?
Și apoi, odată ce ogorul ăsta al inimii lor, cum îl numea Sfântul Augustin, este desțelenit de buruienile care apar întâi, se poate pune acolo sămânța bună. Și apoi cresc acele lucruri pe care le dorim în viața copiilor noștri. N-am fost un mare agricultor la viața mea, am plecat din satul natal destul de devreme, până încă nu eram agricultor, dar atâta știu. Atunci când vrem să cultivăm un pământ, trebuie să-l pregătim întâi și apoi să punem în el sămânța care să ducă rodul pe care îl așteptăm și vrem să-l culegem în toamnă. De aceea, dragii mei, și voi și noi toți care suntem părinți, dacă vrem să avem copii buni într-o familie, într-o lume care este așa cum este, dacă vrem copiii noștri să ne facă cinste, dacă vrem copiii noștri să ne umple inima de bucurie, vorbindu-se despre ei de bine în societate, noi trebuie să începem de vreme lucrul acesta. Trebuie să-l facem în mod sistematic. Și aș vrea să mai spun încă un lucru și cu asta chiar și închei. Aș vrea ca în familie voastră să cântați după aceeași partitură. Eu nu cunosc multe în domeniul muzicii, dar știu că dacă orchestra sau dacă fanfara ar folosi partituri diferite, scrise de compozitori diferiți, să zicem, la fiecare instrument să fie un alt muzician care a compus partitura, eu cred că rezultatul final n-ar fi deloc plăcut. Să cântați după aceeași partitură, când soțul zice asta nu, și soția să spună copiilor, asta nu. Dacă tatăl vostru a spus că lucrul ăsta nu este îngăduit, atunci nu veniți la mine să spuneți că eu, ca mamă, sunt mai moale și mai îngăduitoare. Nu. Să vorbiți la fel. Pentru că altfel, ce seamănă unul, vă zâmbe celălalt și nu veți vedea nimic. Dacă vreți să vă bucurați, semănați împreună aceleași lucruri. Vorbiți la fel, cântați după aceeași partitură. Sora Agnes, tu trebuie să știi mai bine decât mie ce înseamnă asta. Dumnezeu să vă binecuvânteze. Aș vrea să mă opresc aici, dorind din toată inima ca binecuvântarea Domnului să vină peste toți copiii din biserică. Amin. Amin. Vom trece la oficierea propriu-zisă actului de binecuvântare și pentru cei care sunt poate pentru întâia oară în dimineața aceasta în mijlocul nostru, aș vrea să precizez cam cum vom proceda. Ne vom ridica în picioare cu toții. Eu împreună cu fratele Mircea vom păși în fața amvonului, cele două familii, cei patru părinți vor veni în față cu copilașii. Ni vor încredința. Noi nu avem preferințe. Poate că nici voi nu aveți. Și eu voi lua unul, fratele Mircea pe altul. Și vom citi asupra lor, pe rând, cuvântul rânduit de Dumnezeu pentru binecuvântarea copiilor. La locul potrivit, biserica, stând în picioare, va răspunde cu amin, care înseamnă așa să fie. După citirea cuvintelor Domnului asupra celor doi copilași, ne vom ruga pe rând și apoi tot pe rând cei doi tați. Invit biserica să se ridice în picioare. Domnul a vorbit lui Moise și a zis, vorbește lui Aron și fiilor lui și spune-le, așa să binecuvântați pe copiii lui Israel și să le ziceți, Domnul să te binecuvânteze și să te păzească, Ariana Elsa, amin. Amin. Domnul să facă să lumineze fața lui peste tine și să se îndure de tine, Ariana Elsa, amin. Amin. Domnul să-și înalțe fața peste tine și să dea pacea, Ariana Elsa, amin. Amin. Astfel să pună numele meu peste copiii lui Israel și eu îi voi binecuvânta, zice Domnul, amin. Amin. Domnul a vorbit lui Moise și a zis, vorbește lui Aron și fiilor lui și spune-le, așa să binecuvântați pe copiii lui Israel și să le ziceți, Domnul să te binecuvinteze și să te păzească, Beniamin, amin. Amin. Domnul să facă să lumineze fața lui peste tine și să se îndure de tine, Beniamin, amin. Amin. Domnul să-și înalțe fața peste tine și să-ți dea pacea, Beniamin, amin. Amin. Astfel să pună numele meu peste copiii lui Israel
ci eu, zice Domnul, îi voi binecuvânta. Amin. Amin.